Am promis că voi reveni, de fapt voi continua cu o serie de tutoriale în care se explic tăierea în verde la celelalte specii. Iată, acum suntem la măr, facem o tăiere în verde la măr, explicații, arătăm cum se face tăiere la măr și sper că în continuare să mergem și la păr și la celelalte specii, la gutui în special este o tăiere foarte importantă pentru că gutuiul și nu numai el, și moșmonul și cachii și toate cele care fructifică pe lăstari este cu totul și cu totul o altă situație și foarte interesantă. Dar până atunci ne oprim la măr și începem treaba. Ce înseamnă tăierea în verde la măr? Tăierea în verde la măr înseamnă așa, presupune de fapt scurtarea unor lăstari, eliminarea unora de la inel sau cu mâna dacă sunt mai tineri și mai puțin viguroși. Care e scopul acestei lucrări? Dacă noi știm scopul lucrării și momentul executării acestei lucrări, totul este simplu. Dacă nu cunoaștem scopul, ne vom duce la pomul să facem tăierea în verde și nu vom ști de ce facem, când se face, cât se face și așa mai departe. Și haideți să vă explic în câteva cuvinte ca după ce ne apucăm noi de treabă. Scopul nostru este în felul următor. 1. Să menținem pomul în echilibru. Și aici fac o mică paranteză și mă duc în alte tutoriale în care vă explicam eu acolo că pomul, dacă nu este în echilibru, atunci se întâmplă ceva grav. Adică fie că el pornește puternic în evoluție, în lăstari foarte mulți și doboară puterea de diferențiere a mugurilor de rod pentru anul următor, sau poate să lovească în producția de fructe, dacă sunt fructe puține și lăstari foarte mulți, să le avorteze, să avorteze fructele. După aceea, dacă nu avem un echilibru și avem fructe multe și lăstari puțini, bătălia continuă între fructe și muguri de rod care se află în diferențiere pentru anul următor. De data aceasta, ca și situația anterioară, tot mugurii aflați în diferențiere vor pierde bătălia și în anul următor nu vom avea fructe. Iată de ce este important să avem un echilibru perfect în pom ca să avem fructe în fiecare an, fructele să aibă o anumită cantitate pe pom, iar lăstarii să aibă o anumită dimensiune și o anumită densitate, un anumit număr de lăstari pe pom. Asta înseamnă echilibru. Care este momentul acestei intervenții? Intervenția în verde, ca să obținem acele scopuri pe care le-am enumerat mai înainte, se face în prima parte a verii și mai exact, mai sigur, în luna iunie, până la sfârșitul lunii iunie. Dar această intervenție poate continua cu succes până la jumătatea verii, adică până la jumătatea lunii iulie. Iată, acum când să vorbesc, eu suntem la sfârșitul lunii iunie. Deci mai avem încă o săptămână, maxim 2, în care să intervenim și să facem această lucrare ca să aibă efect. De ce spun că să aibă efect? După această perioadă, degeaba mai facem noi intervenții în verde sau rărirea fructelor, pentru că perioada de inducție antogenă, de stabilirea mugurilor de rod pentru anul următor s-a încheiat. Dacă s-a încheiat așa cum a fost ea. Dacă am avut lăstari mulți, nu avem muguri pentru anul următor. Dacă n-am făcut rărirea fructelor, nu avem muguri pentru anul următor, deci nu vom mai avea fructe în anul următor și avem șanse maxime ca să intrăm în periodicitate de rodire. Și vorbeam de scopul lucrării. Și am menționat eu acolo ca să ținem pomul în echilibru. Acum, uitați de exemplu aici, da? Vedeți? Avem lăstari foarte mulți. Haideți să vedem această șarpantă. Este prima șarpantă de jos. Asta e o ramură de 2 ani. Asta este o ramură anuală și aici avem un lăstar cu creștere, da? Ne mai uităm încă o dată să înțelegem clar. Avem o ramură de 2 ani, ramura anuală de aici și până aici și un lăstar. Vedeți dumneavoastră, această ramură a fost scurtată în lăstar în verde, undeva la 30 de centimetri. Ce a făcut ea? A generat alte ramuri. De unde? De la nivelul ăsta, în partea superioară. Vedeți? Nu la bază, în partea superioară. Și ce a făcut? A dat drumul la un lăstar aici, unul aici, care au devenit ce a făcut? Au devenit ramuri de rod. Și o parte au fructificat, o parte urmează să emită elemente de rod în continuare anul acesta. Vedeți, aici avem un mugure, un pinten, care urmează ca anul viitor să fructifice. Ăsta de aici. Deci asta s-a întâmplat dacă am scurtat noi un lăstar. Acum, avem aici o multitudine de lăstari, vedeți? Avem așa 1, 2, 3, 4,
5, 6, 7, 8 și or mai fi 9. Acum dacă lăsăm toți acești răstari să evolueze, să devină ramuri de rod, vom avea o încărcătură foarte mare în zona asta aici, care pe interior, care pe exterior și ce facem noi? Venim și reducem această creștere, această multitudine de răstari, vom opri răstarii cei mai firavi care sunt predispuși la producție. De ce oprim pe cei firavi cum e ăsta și nu-l oprim pe acesta? Acest răstar, acum suntem la sfârșitul lunii iunie, vedeți, deja are undeva la 70 de centimetri. Cu siguranță până la sfârșitul lunii august sau chiar mai târziu când încetează creșterea lui, va avea 1,5 m, iar grosimea nu va mai fi de 5 mm aici, ci va fi de 1 cm. Acest răstar va deveni o ramură de rod pentru anul următor cu o lungime de 1,5 m. Asta ce înseamnă? Că va genera alte ramuri de rod în anul următor, alte elemente, răstari, tocmai în partea superioară și o să vă arăt un exemplu imediat. Uitați aici un răstar care n-a fost tăiat, vedeți? A pornit de la bază, aveți încoace, până în partea superioară, aici undeva pe aici. Și a ramificat după aceea. Dar unde a ramificat, vedeți? Nu la bază, ci aici, în partea superioară, și atârnând în zona asta. Dacă ne uităm mai de la distanță, vedeți că el deja umbrește zona asta de producție. Mai mult de atât, vine și pe intervalul nostru unde trecem cu utilaje pentru tratamente. Tratamente se vor bloca aici, nu vor ajunge în zona asta aici. De-aia spun că trebuie să ținem și rodul aproape, ăsta e al doilea scop pe care îl facem noi în Terean Verde. Ținem rodul aproape de ce? De elementul de bază, de schelet. Una, că întreținem mai ușor și doi, la mână avem fructe mult mai bune. Nu ne înșirăm cu ramuri foarte elastice, foarte lungi, care să acopere zona principală de producție. Și acum să ne întoarcem aici, vedeți? Hai să vedem cum facem noi în cazul ăsta. Am spus că dacă știm scopul, știm exact și ce avem de făcut. Scopul nostru este ce? Să menținem un raport de lăstari, nu toți lăstarii, când sunt foarte mulți, și să menținem rodul aproape de pom. Haideți prima dată să menținem un număr de lăstari. Cât lăstari avem noi nevoie în zona asta? De toți, că a spus eu acolo 9, 11 cât erau? Nu! Vom opri pe cei mai puțin dezvoltați, care au distanța între noduri mai mică, semn că va fi element de producție, da? Scoatem la inel pe cel mai viguros, ăsta de aici, vedeți? Să scoatem la inel, da? 1. Unde mai avem? Aici avem la el la fel o pornire foarte viguroasă, în sus, pe interior, scoatem la inel. Avem lăstar aici, aici avem 2, 1, 2, scoatem 1, lăsăm doar 1. Da? Pornește în zona laterală, în partea opusă. Aici mai avem 1, vedeți? Dacă ne uităm așa, mai avem 1 aici, vedeți? Dar avem și o ramură de rod aici. Nu avem nevoie să aglomerăm zona. Îl scoatem și pe acesta, încercăm cu mâna, dacă putem, dacă nu. Da, am mers cu mâna. Am făcut zona asta laterală și am oprit așa un lăstar în partea stânga mea, da? 2 cu acesta și în partea asta 1, 2. Acum ce facem? Îi scurtăm și pe aceștia, pentru că ei vor crește în continuare, mai ales că ne-am dat și posibilitatea asta. Acum i-am rărit, i-am dat sevă mai multă, au mult aer, vor crește mai bine. Îi scurtăm unde? Undeva la 30-40 de centimetri. Scurtând la 30-40 de centimetri, așa, vedeți? Acum nu are încotro decât să genereze lăstari pentru anul următor din partea superioară, iar în partea bazală aici se continuă ca acești muguri să producă elemente de rod pentru anul următor. Adică nu vom avea o degarnisire. Aici facem la fel, vedeți? Avem deja 2 ramuri pentru anul următor care vin în zona asta foarte frumos. Mergem în continuare aici, da? Ce avem aici? Avem o ieșire către exterior, vedeți dumneavoastră? Și elemente foarte bune aici. Ia uitați, lăstare aici, lăstare cu rod aici, ramură cu rod, ramură cu rod. Nu ne ducem în continuare mai departe, vedeți? Venim tot în verde acum și scurtăm o ramură de 2 ani. Și lăsăm doar aceste elemente, vedeți? Aici. Lăstarul acesta pleacă de unde? Pleacă din ramura de schelet direct. Este foarte bun, foarte bun.
Avem zona asta chiar liberă aici, nu avem decât o ramură lungă de rod aici. Ce facem? Oprim șace răstar undeva la 30-40 de centimetri, care să genereze elemente de rod în zona asta. Ăsta de aici pleacă pe interior, direct pe interior. Nu ne interesează și scoatem de unde? De la inel, da? Corect. Ce mai avem tot aici? Vedeți? Alt lăstar care pleacă lateral. Ăsta care pleacă pe interior, deci pe verticală, da? Îl eliminăm cu mâna sau cu foarfica dacă vedem că ține neapărat să trăiască. Ia să ne uităm aici acum, vedeți? Ce avem aici? Avem un lăstar care pleacă de aici, o ramură de rod scurtă, a fost un pinten, a fructificat și a generat un lăstar care continuă să crească. Da, îl vom opri și pe acesta și avem 1, 2, 3, 4, dar undeva la 30 de centimetri ca să fructifice în zona asta aici. Ăsta de aici, la fel, scurtăm la 30 de centimetri. Aici nu avem ce scurta pentru că lăstarul este foarte scurt, așa 20 de centimetri, să spunem că are, da? Aici avem lăstarul ăsta care pleacă frumos ca extensie a ramurii de schelet, este foarte bun ca extensie și mai avem loc încă să extindă și îl vom păstra așa, nu îl vom tăia. Îl vom păstra, nu că avem nevoie să fructifice în vârf, nu. Va linifica, va deveni ramură de rod și vom scurta în ramură anuală, adică să facem o prelungire până la mărul vecin. Facem o prelungire. Când scurtăm în ramuri anuale, facem prelungiri. Când scurtăm în lăstare, am spus noi, facem o scurtare a ramurilor pentru a rămâne aproape de pom. Bun, deci asta lăsăm și în continuare nu avem decât câțiva lăstari care nu sunt foarte viguroși, dar care depășesc jumătate de metru, îi vor scurta la 30 de centimetri și pe aceștia. Ca să nu ne trezim că avem situații în care se duc foarte mulți de ganeset și fructifică tocmai pe partea superioară și o să vă arăt imediat. Haideți la alt pom. Și am ajuns aici la un măr de vară. Vedeți și aici avem așa, situația asta. A fost o ramură multianuală, a fost scurtată de aici, exact de aici, și a generat sub nivelul acestei tăieturi alte ramuri. O ramură aici de 2 ani, asta de aici de 2 ani, care a generat și ea la rândul ei o ramură scurtă, o țepușă și a fructificat și așa mai departe în continuare. Deci de unde scurtăm, de acolo o ramifică, da? Clar. Și avem aici așa un lăstar, 2-3 plecați din ramura de 2 ani. De 2 ani, nu de ramura anuală. Ne uităm așa care din ei ne favorizează și de care avem nevoie. Sunt doar 3, da? Sunt doar 3. Ce facem? O să alegem 2 lăstari care sunt bine dispuși. Ăsta pleacă către exterior și puțin către zona laterală și încă unul aici, vedeți? 2 lăstari, care sub elementele de rod, sub greutatea rodului, se vor lăsa un pic în zona asta. Cel care pleacă în jos, îl vom elimina la inel, vedeți? Ăsta care pleacă în jos, îl vom elimina la inel. Bun. Și acum, vedeți aici ramura asta anuală. De unde a pornit ea? A pornit tocmai de aici, din partea de jos. Nici ca lăstar scurtat nu era bine poziționat ca să scurtăm, pentru că genera în zona asta între ramuri și forma aici o aglomerație. N-a fost tăiat deloc, nici ca lăstar, nici ca ramură și a ajuns în zona asta, vedeți, lungă, ia uitați cât de lungă, până în vârf. Ce am observat noi, sau ce observăm noi aici? Pe toată lungimea ei de la bază, vedeți? Nu are niciun element vegetativ, decât de la jumătate încolo a început să înfiripe câte un pic. Uitați ce anemic este ăsta aici, vedeți? Ăsta mai puțin anemic, mai figuros un pic și în continuare la fel până în zona asta unde deja a generat elemente de rod, adică niște pinteni care vor fructifica în anul următor. Repet, suntem la sfârșit de luna iunie și formează elemente de rod. Vedeți, aici este mugure de rod pentru anul următor. Sunt pinteni care formează fruct în anul următor. Iar în partea de în vârf avem ramificații. Ați văzut? Dacă un lăstar nu este scurtat să formeze ramificație, de unde scurtăm noi, el va forma în vârf. Deci asta înseamnă un lăstar lăsat să crească nescurtat în verde. A format
elemente în vârf aici și cu siguranță, dacă vom lăsa această ramură în continuare, vom avea alte creșteri din vârful acestor lăstari pentru în anul următor vom avea alte creșteri de aici. Vom avea undeva în zona asta, așa, niște lăstari cu elemente de roz, inclusiv cu fructificare, până la pământ. Vedeți? Deci nu am făcut treabă bună. Și acum tot în verde, ce facem noi dacă am observat lucrul ăsta? Nu mai lăsăm să se întâmple în continuare acest lucru negativ, să spunem așa. Și ce facem? Venim și eliminăm în verde, dar în lemn de 2 ani, vedeți? La inel. Și am făcut ordine în zona asta, am scos ramura de 2 ani care nu ne interesa, avem elemente de rod aici de 2 ani, uitați, de 1 an, de 2 ani, avem lăstari scurtați și în felul acesta am îndeplinit cele 2 condiții. Am ușurat pomul de lăstari, am eliminat unul de jos, am scurtat pe cei care au rămas și ne-am apropiat cu rodul de pom și totodată ne mai uităm un pic, că asta e perioada când se face și răritul merelor. Deci, venim și ne uităm dacă s-a făcut rărirea corectă sau poate mai e de umblat aici. Și uitați aici, avem așa pe ramura asta, da? Un măr, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sunt foarte, foarte multe mere aici. Aici trebuie să rămână 4 mere. Cum le alegem noi? Pe cele mai figuroase, bineînțeles, vedeți? Îl dăm pe ăsta jos 1, 2, 3 și mai eliminăm încă unul al 4-lea ăsta de aici, că pare mai mic. Și le oprim pe cele mai figuroase, cele mai frumoase, 4 mere. Deci totodată venim și cu rărirea merelor, pentru că am spus la început că echilibru păstrat duce la fructificare în anul următor. Nu avem o cantitate reglată de fructe și avem foarte multe fructe, nu avem în anul următor fructe. Avem lăstari mulți la același lucru. Și uitați aici, de exemplu, da, ramura asta. Eu am făcut o rărire la mărul ăsta, dar nu am luat pas cu pas fiecare ramură. Și uitați câte mere are ramura asta de aici. Este o ramură care pleacă de aici, vedeți? A fost scurtată, a generat elemente. Ramura asta de 2 ani, 3 ani a fost scurtată, etapizat și a generat această ramură care a fructificat. 2, 4, 6, 8, 9, 10 fructe are. Este clar că vom elimina câte unul cel puțin din fiecare inflorescență, să rămână unul singur, da? Și vom opri pe cel mai figuros. Și la urmă, dacă e nevoie, vom elimina chiar inflorescența toată. Deci avem 2, 4, 5 mere. Mai eliminăm unul care este la partea superioară aici și poate să-l atace soarele. Și am oprit 4 mere care vor fi de calitate. Ne uităm bine pe interior să vedem dacă nu avem lăstari cu creșteri puternice care nu ne ajută nici ca ramuri de schelet, nici ca ramuri de rod. Lăstari care sunt puternici crescuți, dacă au o poziție bună, îi putem folosi ca ramuri de semischelet. Nu le lăsăm foarte lungi pentru că nu ne mai ajută ca ramură de semischelet. Bun, am arătat așa ce era mai important de arătat. Dumneavoastră țineți cont de ce v-am zis teoretic, pentru că în funcție de teoria pe care o acumulați, veți reuși și să faci lucrări de practice. Reținem scopul lucrării și când se face și de ce se face. Scopul este să facem, am spus mai la început, repet acum pe final, scopul este să menținem pomul în echilibru, să menținem fructele aproape de elementele principale, aproape de schelet, deci ramurile de rod să fie cât mai aproape de schelet aici, să avem elemente noi de rod. Uitați cum este acesta aici, din elementul principal, vedeți? Ăsta e elementul de rod foarte bun. Scurtăm și pe acesta un pic și devine o ramură de rod, cea mai bună ramură de rod, că este aproape. Dacă nu avem aceste elemente de rod apropiate de ramura principală și le vom forma din cep în cep, uitați cum este aici un cep, a fost scurtat de aici, vedeți? A luat-o încoace, vine în partea asta scurtată de aici, pleacă în continuare în sus, scurtată de aici și așa mai departe. Vom avea foarte multe șicane făcute, fiecare scurtare se numește o șicană. Aceste șicane sunt bune atunci când avem creștere puternice, dar când mărul nu are o creștere puternică, nu are un caracter viguros, nu are un caracter care să emite lăstari foarte mari, aceste șicane nu sunt de folos. Și atunci ce facem? Căutăm să oprim elemente de rod cât mai aproape de ramura mamă.
de ramura de schelet sau de semischelet, cel mai îndepărtate ramuri să fie. Un alt scop, în afară de cele prezentate până acum, este cel de a menține pomul în fructificare an de an. Nefăcând aceste intervenții în verde, nefăcând rărirea fructelor, nefăcând tăierea de fructificare în uscat, dacă avem foarte multe aglomerații de burse, de vete de rod, nu facem scurtări, nu facem eliminări, vom avea fructe foarte multe, ceea ce înseamnă că în anul următor nu vom avea fructe. Faptul că pomii intră în periodicitate de rodire se datorează acestor intervenții în verde, dar și în uscat atunci când facem normarea fructelor. Ăsta a fost tutorialul, urmează cel cu tăierea în verde la păr și mai departe ne întâlnim la gutui, la moșmon și la alte specii. La revedere și succes pe toată linia!